Bună dimineața, stimați reprezentanți mass media. Duminică a fost ieri, azi este luni, ședință tradițională a informatul președintele țării, președintele Parlamentului și prim-ministru. Subiectele discutate țin de agenda pentru următoarele 3-4 săptămâni. Suntem la final de an cu agenda încărcată în special pe dimensiunea bugetar-fiscală. Avem până la sfârșitul anului stringentă necesitate de a aproba în Parlament proiectul de politică bugetară-fiscală pentru 2021 și, bineînțeles, proiectele bugetelor anuale pentru 2021. Am discutat despre graficul prezentării în Parlament acestor documente. La Guvern aceste proiecte vor fi examinate și aprobate fie luni pe 30 noiembrie, fie marți 1 decembrie, în funcție dacă colegii de la Ministerul Finanțelor reușesc să le pregătească în varianta finală după consultări, pentru că noi și le consultăm. Avem aici o problemă că mai mulți colegi și de la Ministerul Finanțelor și din alte instituții nu sunt la locul de muncă din cauza pandemiei, sunt infectați, dar noi să depunem toate eforturile ca cel târziu pe 1 decembrie să fie aprobate în guvern aceste proiecte. Imediat vor merge la Parlament pentru examinare în comisii și votare în prima lectură, ca ulterior, peste 10 zile, așa cum prevede legislația, Guvernul să poată examina amendamentele deputaților și către 20-21 sau când va decide Parlamentul să fie aprobate în lectură finală. Este important de menționat că bugetul pentru anul 2021 a fost elaborat și, zic așa, construit, având la bază aceeași abordare pe care am avut-o în anul 2020, adică cu investiții masive în infrastructură și cu plăți sociale pentru, deci, la nivel major. Trebuie să remarc și vreau să remarc faptul, dacă vorbim despre investiții în infrastructură, fondul rutier va fi tot așa destul de impresionant, aș spune, ca și în 2020, deci preventiv vor fi 1,7 miliarde în fondul rutier. Proiectul Drumuri Bune, de asemenea, va fi finanțat în 2021, la etapa actuală reieșim din în jur de 900 de milioane la etapa actuală. După cum am mai anunțat, în Fondul Ecologic Național prevedem 500 de milioane de lei care vor merge pentru sisteme de apă și canalizare. În 2020 am avut 300 de milioane, în 2021 500 de milioane. De asemenea, venim cu modificări la legea 270 și cu majorări de salarii în sectorul bugetar. Aici mă refer la toate categoriile de angajați din sectorul bugetar. În plus, și personalul medical, care sunt mare majoritate finanțați din Fondul de Asigurări Obligatorii în Medicină, de la 1 ianuarie, după cum am remarcat, vor avea majorare de salariu de 30%. Respectiv, aceasta este tot un capitol foarte important, un articol foarte important de cheltuieli din bugetul statului. De asemenea, pentru transferurile pentru autoritățile publice locale vor fi alocate mijloacele reieșind din modificările și legea 270, dar și aceste investiții. Este important, după cum am spus, că acest proiect să fie finalizat, aprobat până la sfârșitul anului, ca țara, din 1 ianuarie, să aibă, zicem, acoperire legală pentru aceste cheltuieli. Politica bugetar-fiscală, care a fost foarte intens consultată cu publicul larg, este finalizată și ea va fi aprobată tot conform acelui grafic. Aici este important de menționat că o să oferim mai multă flexibilitate autorităților publice locale pentru unele taxe. Totodată, Guvernul nu renunță la intenția de a plafona taxele locale, pentru că este o măsură care vine să protejeze businessul de
unele decizii nu tocmai inspirate unor autorități publice locale. Totodată, eu am văzut speculațiile făcute de unii reprezentanți ai asociațiilor sau al primarilor, ele nu sunt întemeiate. Am spus că transferurile de la bugetul de stat vor acoperi toate cheltuielile necesare pentru autoritățile publice locale. De asemenea, bugetul și politica bugetară fiscală pentru 2021 prevede și măsuri de susținere a business-ului, pentru că pandemia n-a plecat și business-ul va fi încă în situația când trebuie să fie susținut de un guvern. Sunt mai multe măsuri incluse. Aș menționa o cea mai importantă, probabil, menținerea locurilor de muncă, subvenționarea impozitelor aferente salariilor. Aici vom aloca 300 de milioane de lei la prima etapă, exclusiv pentru subvenționarea impozitelor aferente angajării persoanelor care la moment nu sunt în Republica Moldova sau nu lucrează oficial în Republica Moldova, nu au relație cu bugetul. Aceasta înseamnă că dacă angajatorii vor lua la serviciu fie cetățenii noștri care sunt în diaspora acum, da, sunt peste hotare, fie tinerii care ies acum de pe băncile facultăților, adică nu au avut relații cu bugetul, fie persoanele care se află în șomaj mai mult de un an, deci atât în asemenea condiții, timp de 12 luni, bugetul de stat va subvenționa impozitele pe salariu, ceea ce în linie mare înseamnă scutirea de circa 42-45% din plăți raportat la fondul salarial. Deci este un suport, eu cred că, foarte semnificativ și noi sperăm, credem și suntem siguri că acest instrument va fi unul de ajutor agenților economici care lucrează pe alb, care plătesc salarii oficial și care se gândesc cum să-și muncesc pentru a dezvolta Republica Moldova. Pentru următoarea săptămână, următoarele săptămâni, bineînțeles, nu doar aceste proiecte le avem pe agenda, mai sunt câteva domenii importante care trebuie să le acoperim prin hotărâri de guvern și care urmează a fi remise Parlamentului. Parlamentul va funcționa mai departe, sper, așa cooperant cum a fost la ultima ședință de săptămâna trecută. Am văzut că fracțiunile au susținut inclusiv proiectul de lege pentru sporirea independenței băncii naționale. Acolo am văzut, îmi pare, chiar unanimitate. Am văzut că deputații pot să se unească și să-și consolideze eforturile atunci când e vorba de proiecte importante pentru țară, ori anume de asemenea proiecte vor fi promovate și în continuare. Situația pandemică rămâne una foarte complicată și ea se agravează, deci nu doar la noi, dar peste tot. Am văzut și iarăși văd că reapar unele specimene care am văzut câteva săptămâni au dispărut, acum reapar, deci venind cu diferite aberații și speculații. Eu recomand acestei doamne să meargă la colegii săi din spitale, să-i întrebe care este situația, poate le dă o mână de ajutor, iar ceea ce fac ei toți acum, denigrând Republica Moldova, că nu e vorba de guvern, ei denigrează Republica Moldova, nu le face față. Mergeți în țările europene, poate și în țara vecină, să vedeți care este situația. Deci aici nu trebuie de mers la confruntări, la speculații ieftine. Aici fiecare care poate, mai ales că statul a învățat-o și pe ea medicină, dacă ea poate să meargă, să ajute medicii, să meargă. Noi o să contribuim la aceasta. Deci eu fac un apel încă o dată către societate, să fim atenți, precauți, să avem grijă de sănătatea noastră în primul rând, purtați, vă rog, măști. Eu am văzut decizia Comisiei din Chișinău. Noi rugăm foarte mult cetățenii să se conformeze, să poarte aceste măști, pentru că sănătatea dumneavoastră este în primul rând în mâinile dumneavoastră. Noi o să continuăm cu susținerea medicilor. Ați văzut că
continuăm cu majorarea de salarii, suntem dotați cu echipamente, mai avem încă locuri în spitale, dar asta nu înseamnă că ele nu se vor termina dacă tendința va fi aceea care o avem. Deci e exact așa cum procedează oamenii conștienți din Europa și din alte țări, trebuie să procedăm și noi. Să ne unim eforturile, că aici nu este domeniul în care politica trebuie să-și arate toată mizeria care o are la nivel de ADN deja în Republica Moldova. În rest, vreau să vă spun că în agricultură lucrurile s-au îmbunătățit, slavă Domnului, și am fost și sâmbătă la sudul țării, am văzut care este situația, s-a semănat intens anul acesta culturi de prima grupă, ceea ce înseamnă că securitatea alimentară a țării va fi asigurată. Și eu sper că problemele pe care le-am avut în 2020 la capitolul secetă și alte probleme vor rămâne în acest an blestemat, iar odată cu votarea și bugetul și politicii bugetare fiscale vom intra într-un an 2021 mai bun, mai calm și an în care societatea noastră într-adevăr se va consolida în jurul unor idei bune, unor proiecte pentru țară, nu pentru străini, nu pentru politicieni și nu pentru elemente care nici cum nu-și doresc ca Republica Moldova să continue să fie un stat pentru moldoveni, pentru toți oamenii care trăiesc aici. O săptămână frumoasă tuturor!